Românii din diaspora nu au uitat de tradițiile de Crăciun. Dorul de casă le-a fost alinat de soliștii români plecați în turnee în toate colțurile lumii. După ce anul trecut au cucerit inimile publicului australian, îndrăgiții cântăreți români, cuplul Romeo și Giulia Saleno, împreună cu fiul lor Dorian, au mers să colinde pe coasta de vest a Americii în fața publicului din Los Angeles, Phoenix și Las Vegas. Anul acesta, Giulia și Romeo Saleno au mai cântat la Miami în cadrul unei gale de caritate organizată de Casa Regală a Serbiei, în fața altețelor regale, prințul Alexander și prințesa Catherine și în prezența primarului orașului Miami, Thomas Regalado.